Am început. Da? Da. Nea Dane, tot în Franța e mai bine, Nea Dane, ia uite aici. Ce ai zis, bă, Mircică? Da, Ce? Ha? Nea Dane, tot în Franța e mai bine. Bă, Cristi, ce fel de crap e ăsta, mă? Oglindă. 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 Nea Dane, ia o oglindă. Ia de te uite. Ia și o scăricică dacă vrei, Nea Dane. Ia o scăricică. Avem și o ceafă. Tot în Franța e mai bine, Nea Dane. Porcării. Ia-o cum sfârâi. Crapul noastră. Asta e de bazătură. Ce vezi, bă, băiatul, noastră, crap. Asta e de bazătură. Porc ardelenesc. Vă servim. Pare rău de consumație, nu am șorțul la mine că mi-e mașina de spălat, dar l-am. Niște avico la Buzău. Și restul vin de Bordeaux. Brânzică mucegăită. Mai avem acolo vinete trase cu maioneză cu gogoșari galbeni și roșii de Maroc. Avem și o harașpincă de Ardeal. Ia, bunule, adu harașpinca aia de Ardeal să facem poftă, să fie tot. Acolo jos. Acote. A droa. Nu intri în pivniță pe mâna dreaptă. Uite-bă cum înoacă crapul. Bă, da, e notător ăsta, mă. Cum? E notător bun ăsta. Ce vorbești, mă? Băi, Traian, îl vezi, mă? Ce ai văzut, băi, mi-am mică. Ia uite, mă. Ia uite, mă. Opla! A făcut porcuș 360 de grade. Asta-i. Hai, bă, băieți. Capul meu. Le-ai pus în par să vedem și culoarea. Vai, băi, Nea Dane. Stai Trasă greu, băi. singur, el așa. Trasă greu, e greu. E singur, fratele acolo, e singur. Nu, e familie cu. Da, ați convins că Dan numai când dă drumul la saliviază. Dă-mi să se vii. Un pic. Aoleu, harașpincă. O pun pe YouTube, bă. Ah, Da. e rău în Franța, crede. E rău. E rău și în Franța. Ia pune aici așa să vedem culoarea. Aici, mai pune aici. Nu, paharul. Dă-ți uita, câtește paharul. Plătește să, da? Vedem așa la... Mai ne uităm la băiatul ăsta cum spăre aici. Oleu, ce luată, bă. Nasol. Hop, hop. Aoleu, mărgica. Deci că Dane nu e vin. Hai, mă, că nu e culoarea aia. Asta e bere, mă. E bere, așa-i? E bere. Ia gustă-te. Ia să Bere vedem. de bucei. Ia gustă-te. Bere de bucei. Ia gustă berea de bucei. De paharul. Nasoală. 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 Nasoală, băi, Dane. Ia, Cristi. Apă de foc. Vrei să spui și pe pahar? Oh. Aveai? Mamă, ciocănă la aici. Hai, gata. Nu cam duce. Traiane, Dănuț. Luați de vă uitați. La mulți ani. La mulți ani toate cele Așteptăm bune. la noi la cabana vânătorului. Doamne ajută.